Faptul că se apropie sărbătorile de Crăciun și ca fiecare creștin, dumneavoastră, sărbătoriți acest eveniment așa cum se cuvine. Vreau să fiu și eu alături de bucuria dumneavoastră, pentru că moșul se pare că anul ăsta a fost mai darnic cu dumneavoastră și v-a trimis niște pachete mai mari probabil decât în alți ani. Și spunea moșul că anul care vine s-ar putea să fie și mai mare. Dumneavoastră sunteți acum destul de mari, sunteți la grădiniță și știți probabil și pe moș. Eu nu fac acum decât să vă transmit dumneavoastră copii, părinților dumneavoastră, cadrelor didactice, urări de bine, de sănătate și tradiționalul la mulți ani din partea primăriei și a Consiliului Local. Sunt convins că dumneavoastră în continuare o face da. La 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 la. Vă îmbrăcați de sărbătoare. Fa la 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 la. Ne dorim cântați mai tare. Fa la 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 la. Sfârșit de Doamnă, de Vasile Alexandru. Oaspătii aserilor noastre, cocostări și rândunele, părăsite au lor câmpuri și au fugit de zile lene. Cârdurile de călcoare înșirându-se în zbor, pribegit au urmărite de a nostru Janibă. Vesela verze câmpie, a cui tristă veste jită, lunga bătută de brumă, a cumpare ruginită. Frunzei cad, zbor în aer și de creier se dezlipesc ca frumoasele iluzii dintr-un suflet omenesc. Titus Pan Fața Lumii se ridică în pe cel ca balau din poveri, tornei plin de gem. Soarele iubit ascundea pe sub rodan minor, trecând un rând de corbi iernat și privăzut croncănitor. Ziua cade, iarna vine pe crivă scălare, vântul șteră prin cornul răspândit de fiorare. Boira, care răchează, când îi latră la un loc, cum frisca de pe gânduri, se apropie de foc. Dragă de tuturor, l-a văzut cumva pe dragă cel cu ochii de faianță? E un câine drepteros de propozare frumos, parcă strâng din piedice ca să-l tot împiedice. Perferițele acârnă și pe orice n-ar acârnă, se încurcă. De când e gospodărie, multe a învățat și știe și pe bună și târâși grăbiși se strecoară pe furii. Pune laba ea cu botul și îngiută o cu tot. Unde e omul? A întrebat. Gospodina l-a mâncat. Stai nițel că te dezvăț fără mătură și băt. Te învață mama minte și i-a dat unul fierbinte. Dar de când l-a îmbucat, Dreanță l-a și lepădat și a înjurat cu lătrat. Când se uită la găină, cu cucușul lui vecină, zice Dreanță în bine, s-a făcut a dracului. Cum copii după vacanță, vă mai amintiți de Zdreanță cel cu ochii de faianță, cum l-am scris și l-ați citit? Câte unul câte ați fost, l-am învățat și pe de rost. Răsfățat și mult iubit, Zdreanța nostru a murit. Rămăsese din frumosul prieten bun, pielea și osul, își pierduse și mirosul și vederea șchiopătând și căzând din când în când, mă striga din glos și apă să-l mai scot din cât o groapă, aducându-și poate aminte de un drum de mai înainte. O lua stânga printre strajuri, dând cu pot un bolovan, pentru ca întâi și întâi să ridic și să-l mângâi, Zdreanță fără să mă vadă, mă știa că am prin livadă. Sufăr de atunci când plis să știu, Zdreanță că a murit, plânge sufletul în mine, îl aștept și nu mai vine. Mai afla și nu e bine, că ce fuse nu mai bine. Vremea deaptă ne-ntoarce și a fost numai se poate. Oh,
câteva zile Alexandrii. Din văzduh cumplit de iarnă, cerne norii de zăpadă, lungi troiene călătoare adunate în cer grămadă. Fulgii zbor plutesc în aer ca un roi de fluturi, ar răspândi fior de gheață pe ai țării un merdal. Ziua ninge, noaptea ninge, dimineața ninge iar, ca o zală argintie se îmbracă mândra țară. Soarele rotund și palid se prevede printre nori, ca un vis din tinerețe printre anii trecători. Toteam pe câmp pe dealuri, împrejur în depărtare și ca fantasme aia de cloc, mișira se pierd în zare și pe întinderea pustie, fără urme, fără drum, se văd satele pierdute sub clăbucii albi de fum, doar nisarea încetează, norii fug doritul soare, strălucește și dezneardă, iată o sanie ușoară care trece peste voi, în văzduh, voi îl răsună prin câte de surdălit. Alexandrii, gerul aspru și sălbatic strânge brațe cu zornire neagră lungă de pe vale care zece neamurțuri. El capomireasă moartă în lună de plezor, e un val de promoroacă și cu susturi lucitor. Gerul vine de la munte la fereastră de obrete și privind la focul vesel care în sobe strălucesc, el depune flori de iarnă pe cristalul înghețat, crinii și roze de zăpadă, ce cu drag le-a sărutat. Gerul face cu o suflare, pod de gheață între malul, spune strașinilor case o ghirlandă de cristal. Iar pe fețe de copile înflorește trandafir să ne aducă vioaminte de ale verii florii. Gerul dă aripi de vultur, cailor în spumegare, ce se întrepe câmpul luciu scoțând tamburul șpinare. O, tu, gerule năprandic, vină deamnă, calul meu, să mă poarte ca săgeata unde el știe și eu. Vijei cu vijălie, surbelăză panagerul de pe deal de pe câmpie. Valul albe trec în zare, se așează lungurea, ca nisipurile dese din pustiul african. Viscolul frumță lumea, lucrui suriesc după pradă, alergând în urmă prin potopul de zăpadă. Turmele tremură, vorbind vor, curtești răpiți de bun și răbitele se îndoi, răbindu-se de pământ. Era draje, țipă, la mine, glasul strămitat, de pricolul, de deal, de pricolul, de deal, de pricolul, de deal, de mai de car și până de fericită aceea ce noaptea a răsăcit în vistolare, în vistolire, o căzută drăgănată, o căzută drăgănată și cu tăie de răsăcit. Și până un profesor. Și îi răduce o speție, îl bine surit. Flori de măr și în fașă mic pe domnul. Dar nu am nevoie, vine de pe drum.
Sunt copii cu multe sănii, de pe coastă vin țipând și se împing și se arătând, prin zăpadă fac mătănii vrân nevrân. Gură fac cu roata morii și de-a varma se pornesc, cum prin gar se gâlcevesc, vrăbii gureșe când norii ploi vestesc. Cei mai mari acum din spadă stau pe încăierate puși, cei mai mici de foame aduse scâncesc și plâng grămadă pe la uși. Colo în colț acum răsare un copil la nu știu cui, la ard un cos în pașii lui, iar el mică și pe cărare parca nu-i. Haina-i mătură în pământ, îl șotorește, abia, cinci ca el în cap în ea, să mai bată sorul vântul dacă vrea. El e sol, precum se vede, mă, să l-a trimis în sat, vezi de aceea e încruntat și se avântă, îi se crede că-i bărbat. Ca de prânz se ridică tu pe ceafă puțin, puțin tel, toată luna unui miel, o căciulă mai voinică decât ea. Și tot vine tot în atât, dar odată cu ochii vii, stai pe los să-mi dea ții, colo zgomotoasă, plat de copii. El de grabă înjurchitește vreun ocol că ce-i ocol că ce-i pierdut, dar copiii l-au văzut. Vă dau afară! Uite-i mă, căciulă, frate, mare, cât o zi de post, aoleu, ce urmă mi-a fost, au stâns așa cu sate, adăpost. Unii le-au grăbit la vale, alții în glumă parte țin, uite-i fără pic de vin, s-au jurat să îmbete cale pe creștin. Vine o babă încet pe stradă, în cojocul rupt al ei și închis cu sfor de tei, stă pe loc acum să vadă și ea ce. Se oțerește la o bătână pentru micul balbăcot. A, ține bunii de tot, puiul mamii, dă-mi tu mâna să te scot. Gică, vrei să stingi cu paie? Focul când înclăi cu fân și apoi zici că ești român. Iată babă intrat în laie la stăpân. Ca pe bubniță o înconjoară și-o petrec cu chiu cu vai, prin strâmta uliceară de alai. Nu e tip să-i faci cu buna să-și păzească drumul lor și sar într-un picior, se învârtea și țipă într-una mai cu zbor. Deși de stramă, în ramur de fugi, cum se înșiră în dungi. Tot mai rare zare, până cadă mare. Poate Să-nălțăm, domn, domn, să-nălțăm, domn, domn, să-nălțăm.
Ați copiii să coriste, să nu se închidă nicio poartă în pragma și niciun semn, să nu-i oprească din curatul și sfânta tatunente, o mai ales lui Iarna asta, lăsați copiii să coriste, cu dați închirile lui grasuri, vor îngâna florile talpe, gândiți-vă că nu e dată închipuii omenești, o mai lasă întrufare de sorți al vrerilor celești, ca vidiilelor grasuri și vor îngâna florile talpe. Vorbești cu domnul de la T. Faceți liniște un pic. Gata, măi, faceți liniște. Faceți un pic. Vă urez vacanță plăcută, să vă...